În societatea bizantină, pe lângă eunucii atât de privilegiați, își face apariția un fenomen mai aparte, și anume prezența femeilor travestite în bărbați, care au trăit ca ascete în proximitatea sau chiar în interiorul unor comunități monahale bărbătești. În acest sens, ne vom opri asupra a două cazuri de femei care au trăit travestite în bărbați, dându-se drept pusnici. Primul caz este cel al unei fiice de fost prefect a Constantinopolului, care a trăit în deșertul Iordanului, iar al doilea este cel al Sfintei Pelagia Pocăita, care a dus o viață de ascet pe muntele măslinilor de lângă Ierusalim. Cazul fiicei prefectului este prezentat în Noul Materic, care este un imn de laudă închinat fecioarelor și nevoitoarelor. Potrivit izvorului amintit, istoria acestei femei este legată de un pusnic pe nume Silas, care trăia într-o peșteră din Faran, din apropiere de Ramah, localitate situată în nordul Israelului. Amintitul monah povestește că a cunoscut-o pe această femeie pe când a mers odată de sărbătoarea Paștelor să-și viziteze un cunoscut care trăia ca pusnic într-o peșteră din zona Calamon, amplasată la nord de Marea Moartă, în deșertul Iudeii. Rătăcindu-se, a văzut niște urme de pași mici, care nu erau de bărbat și care l-au condus la o peșteră în care a găsit un monah. În momentul întâlnirii cu monahul din peșteră, susține Silas, m-am gândit că trebuie să fie eunuc. Incertitudinea l-a pus însă într-o mare dilemă. Dilema lui Silas avea să fie elucidată chiar de gazdă, obținând promisiunea lui cu privire la păstrarea secretului. Locatarul peșterii i-a spus că este femeie, fiica unui fost prefect al Constantinopolului, care fusese logodită cu fiul unui înalt funcționar imperial, prieten al tatălui său, deși ea dorea să se călugărească. În timpul unei călătorii la locurile sfinte din Ierusalim, a ajuns la peșterile Coprota, la așa numita lavră a egiptenilor. Aici a întâlnit 3 monahi bătrâni, dintre care unul era Sacofor, care avea și o mică bibliotecă în chilia lui. La acesta a decis să apeleze pentru a primi schimă monahală, adică de a se călugări. După o scurtă revenire la Ierusalim, fiica fostului prefect a reușit să se sustragă însoțitorilor săi și să revină la bătrânul ascet Sacofor de la Coprota. După 2 zile petrecute alături de el, arată ea, n-a zăbovit să-mi dea haina monahală și m-a îmbrăcat în sac și, înzestrată cu cărțile dăruite de el, a plecat în pustiu, ajungând în peșterea în care sălășuia. Potrivit propriei afirmații, ea a îmbrăcat rasa monahală la 18 ani și locuia în respectiva peșteră de 28 de ani, ceea ce a ajuns la concluzia că, în momentul întâlnirii cu monahul Silas, avea vârsta de 46 de ani. La despărțire, la insistențele lui Silas, femeia a promis că nu va părăsi acel loc în care sălășuia pentru a se putea revedea. Totuși, ceva mai târziu, susține monahul, n-a mai regăsit-o pe locatara peșterii. Discutăm acum despre cel de-al doilea caz, cazul Sfintei Pelagia, prăznuită în 8 octombrie. Este cel mai cunoscut caz al unei femei care a trăit ca ascetă, travestită în bărbat, în cadrul unor comunități de monahi. Cunoaștem acest lucru în primul rând din Acta Sanctae Pelagiae, redactată de diaconul Jacobus. Potrivit acta, Sfânta Pelagia fusese o actriță din Antiochia Siriei. Din acta știm că înainte de a se dedica vieții ascete, fusese chiar cea mai bună actriță în Antiochia Siriei. Faptul este confirmat de Teofanes Confesor și Simeon Metafrastes în lucrările lor. Sursele avute la dispoziție susțin că convertirea Pelagiei s-ar fi datorat episcopului Nonnus. Potrivit afirmației lui Teofanes, el i-a consacrat lui Dumnezeu pe cel mai faimos mim al Antiochiei.
În momentul săvârșirii actului convertirii Pelagiei, Nonus păstorea biserica edesenilor, adică era episcop de Edesa. Conform informațiilor transmise de Acta, întâlnirea actriței cu episcopul Nonus s-a produs la Antiochia. Acest lucru s-a întâmplat în timpul unui sinod local convocat de întâi stătătorul scaunului arhieresc al bisericii de aici, sub a cărei jurisdicție ecleziastică se află și restul eparhiilor siriene. În timp ce arhierei dezbăteau problemele bisericești, și-a făcut apariția trupa de actori în frunte cu Margarito, Zisă și Pelagia. Această desfrânată, consemnează Acta, a apărut atunci în fața ochilor noștri, călare pe un măgar împodobit cu clopoței și caparisonat. În fața ei era o mulțime mare de slujitori și ea însăși era împodobită cu podoabe de aur, perle și tot felul de pietre prețioase, strălucind în lux și haine scumpe. Pe mâini și picioare purta banderole și mătăsuri, iar gleznele erau împodobite cu tot felul de perle, în timp ce la gât avea coliere și șiruri de pandantive și perle. Frumusețea ei i-a uimit pe cei care o priveau, captivându-i în dorința lor pentru ea. Astfel, frumusețea și finețea ei i-au împins pe toți cei care au văzut-o să se uite la ea și la înfățișarea ei. În timp ce ea trecea prin fața noastră, mirosul parfumurilor și cosmeticelor ei i-a lovit pe toți cei din apropiere. În timp ce stăteau acolo, episcopii erau uimiți de ea și de hainele ei, precum și splendoarea cortegiului ei și faptul că a trecut cu capul descoperit, cu o eșarfă aruncată în jurul umerilor, într-un mod nerușinat. Într-adevăr, în obrăznicia ei trufașă, ținuta ei nu era foarte diferită de a bărbatului, în afară de machiajul ei și de fapt că pielea ei era orbitoare ca zăpada. Pe scurt, apariția ei i-a îndemnat pe toți cei care o priveau să se îndrăgostească de ea. Cu excepția lui Nonus, arhereii prezenți au fost oripilați de această apariție. Episcopul de Edesa însă a rămas urmit și fermecat de frumusețea acestor femei, în care a văzut însă o cursă cu momeală pentru toți cei care au văzut-o, o piatră de poticnire care duce la pierzare, sau o capcană și o piatră de poticnire pentru omenire, se arătă în varianta siriacă a Acta, dar pe care și-a propus să o convertească. În duminica următoare, desfășurării sinodului, după slujbă, arhiepiscopul Antiochiei l-a desemnat pe episcopul Nonnu să predice în fața credincioșilor. Acesta consemnează Acta în cuvinte simple și cu înțeles profund, a predicat despre era judecată rezervată atât celor răi cât și celor buni și despre speranța păstrată pentru cei drepți, impresionându-și audiența. Potrivit lui Simeon Matafrastes, predica lui Nonus a marcat-o pe Pelagia, care, contrar obiceiului ei, asistă la slujbă. Cu acest prilej, susține Acta, s-a produs și convertirea celebrei actrițe a Antiochiei. Cuvintele episcopului Nonus au avut un impact profund asupra acesteia. În lucrarea Viața, realizată de Simeon Metafrastes, autorul relatează că Pelagia, auzind discursul episcopului, a ajuns să se înțeleagă pe ea însăși și a repudiat trecutul. Întorcându-se înăuntru, a fost cucerită complet de virtute și pocăință. A început să verse lacrimi egale cu râsul ei de mai devreme. Impresionată de discursul episcopului, Pelagia a decis să se convertească, să renunțe la viața de atunci și să devină ascetă. Ea a folosit pentru mântuirea ei chiar mijloacele pe care le folosise anterior pentru osânda ei. După un schimb de epistole cu episcopul Nonus, Pelagia a primit din partea acestuia botezul în prezența celorlalți arhierei. A treia zi de la botez, Pelagia și-a cedat toate bunurile bisericii, cu dispoziția să fie împărțite sărmanilor. În a 7-a noapte, după botez, după ce reușise să reziste la 3 ispitiri ale diavolului, când trebuia să dezbrace hainele, episcopul Nonus, căreia i-a prezentat intențiile,
a obținut din partea acestuia haine bărbătești, iar în noaptea următoare a părăsit Antiochia. Ea a mers la Ierusalim și s-a instalat într-o chilie pe muntele Măslinilor. După 3 ani de la convertirea Pelagiei, diaconul Iacobus i-a cerut episcopului Nonnus permisiunea să petreacă sărbătoarea Paștelui la locurile sfinte din Ierusalim. Odată cu permisiunea, arhiereul i-a recomandat să-l viziteze pe un anume Pelagius, călugăr și eunuc, de la care avea multe de învățat, conform relatării din viața lui Simeon Metafrastes, episcopul Nonnus, acordându-i lui Iacobus permisiunea de a pleca la locurile sfinte, l-a sfătuit să caute și să găsească un anume eunuc Pelagius, la întâlnirea cu care va avea un mare câștig spiritual. Ulterior consemna Jacobus în acta, avea să înțeleagă că episcopul îmi vorbea de Pelagia, fără a-i dezvălui acest lucru în mod deschis. Chiar a doua zi, după sosirea la Ierusalim, relatează Iacobus, aflând unde locuiește călugărul Pelagius, m-am urcat pe muntele Măslinilor și am continuat să întreb până i-am găsit chilia. Acesta era foarte cunoscut în zonă și ținut în mare cinste, avea să constate diaconul. La fața locului, diaconul a constatat că monahul locuia într-o chilie la care nu avea ușă, ci numai o mică fereastră. La această fereastră au stat de vorbă fără să o recunoacă pe fosta actriță, atât pentru că era îmbrăcată după obiceiul unui om venerabil, cât și pentru faptul că anii de asceză își puseseră din plin ampreta asupra chipului și a corpului ei, relatează Iacob. Deghizarea în bărbat și comportamentul ei, identic cu cel al unui bărbat, erau atât de reușite, constată diaconul Iacobus, încât întregul Ierusalim obișnuia să o numească eunucul și nimeni nu bănuia că ar fi fost altceva. Referindu-se la acest aspect, Simeon Metafrastes conchide și el că oricine ar fi văzut-o, nu ar fi bănuit că se uită la o femeie. Se spune că însuși diaconul Iacobus, fascinat de apreciere la adresa pusnicului Pelagius, a revenit pe muntele Măslinilor pentru a sta încă o dată de vorbă cu el. Cum acesta nu i-a răspuns, a deschis geamul chiliei și i-a văzut trupul lipsit de viață înăuntru. La aflarea veștii morții pusnicului, o mulțime imensă, formată din călugări din mănăstirile Ierusalimului și din întreaga zonă, dar și locuitori din așezările apropiate, s-au strâns la chilia defunctului. Episcopul și alți clerici de rang înalt au deschis chilia și au scos trupul afară, așezându-l pe un pat împodobit pentru a lunge, cu mir. Când i-au dezbrăcat hainele, au constatat că era femeie. Încercarea clericilor de a ascunde acest lucru locuitorilor nu s-a dovedit posibilă. Condus de un imens cortegiu format din călugări și călugărițe, dar și din credincioși mireni, cu lumânări și torțe aprinse în mâini, trupul Sfintei Pelagia a fost înmormântat cu mare cinste.